proiectul de hotărâre privind propunerea de schimbare de destinație a bazei materiale situată în incinta școlilor din municipiul Buzău a dus la discuții aprinse în cadrul ședinței CLM. Consilierul Constantin Ionescu a fost primul care a reacționat și a spus că nu este de acord, în primul rând pentru că nu poate fi verificată calitatea produselor introduse în magazinele din școli. Nu mi se pare corect și nu vom fi de acord la acest proiect de hotărâre ca în instituțiile școlare anumite spații, holuri să fie transformate în magazine, în chioșcuri și tot ceea ce înseamnă a se vinde în interiorul școlilor. Practic transformăm sau mutăm chioșcurile din curtea școlilor lângă clasa unde copiii învață. Dacă ne uităm pe această situație propusă, numai la Liceul de Arte Margareta Sterian va apare pe polul școlii un chioșc de 10 metri pătrați, în altă parte de 2,5, în altă parte de 1 metru pătrat. Copiii ce o să facă? Acum nu o să mai intre la ore, o să stea la coadă să-și cumpere biscuiți, ca să nu mai vorbim de calitatea îndoielnică a produselor care se vând în aceste chioșcuri de alimentație din interiorul școlilor, foarte ieftine, foarte proaste și care cu siguranță dăunează sănătății copiilor care învață în aceste unități de învățământ. Viceprimarul Andrei Neder a încercat să-i convingă pe reprezentanții opoziției că aceste magazine ar veni în sprijinul elevilor. Activitatea comercială este foarte bine reglementată prin legislația națională și deci ceea ce se vinde în acele chioșcuri este strict. Și știți, este vorba de niște produse alimentare foarte bine reglementate. S-au scos acele chipsuri, acele produse foarte, să zicem, îmbunătățite caloric. Deci nu este o problemă. În plus, gândiți-vă că este vorba de niște copii. De cele mai multe ori, unii au pachetelul de acasă, alții își permit să-și ia niște lucruri. În plus, sunt chioșcuri în afara corpului școlii. Se închiriază, se schimbă destinația unei bucăți de teren. Nu a unei clase, nu a unei săli. Margareta Sterian nu există hol. Cel mult pe hol, da, vă spun eu, cel mult pe hol există un tonomat de sucuri. Scrie hol. Sau, deci există un tonomat, nimic altceva, un tonomat cu... Domnul viceprimar, comerț în incinta școlii. Așa este trecut în legislație. În interiorul clădirii. Dar 10 metri pătrați nu-i tonomat. Și consilierul Ion Barbu a reacționat vehement. Noi ne-am exprimat un punct de vedere ca și consilieri locale ai Partidului Național Liberal și nu am fost de acord niciodată ca în școală să existe activitate în incinta școlilor. De ce dumneavoastră susțineți dumneavoastră? Nu susțin încă o dată. Domnul primar, care a semnat expunerea de motive, ca să știți despre ce este vorba într-un proiect. Înțelegem. Nu toarceți-mi cuvintele. Dumneavoastră păi, cred că tocmai că știe, dar are dânsul o problemă. Dumneavoastră nu o să știți niciodată în ce aduce vânzătorul ăla în școala respectivă. Domnul Barbu. Comercializarea produselor alimentare în incinta școlilor sau grădinițelor este reglementată legal încă din anul 2008. În magazinele școlare este interzisă vânzarea de băuturi răcoritoare, cu excepția apei. Nu se pot vinde alimente cu un conținut de zaharuri mai mare de 15% de tipul prăjiturilor, bomboanelor sau acadelelor, excepție făcând fructele.